Abi? Abiță? Mai trăiești? Dacă încă mai trăiești, ascultă asta, am vrut și eu să fac niște vizualizări de pe spatele tău, bă, talentatule. Ești mai zdreanță decât zdrențele grase de pe centură, și dacă te prind pe stradă, jur că-ți fut un pumn în gură. Tu ești doar un măscărici, pe beat n-ai nimic de zis. Hai să îți arăt, mă pulă, cum stă treaba pe un disc. Ai vizualizări pe net, dar le ai că ești prea prost. Și ai să vezi și tu cu timpul că ce face de prisos. Faima ta nu va rămâne, vai de tine, ești un king. Să-ți iau tot regatul în pulă când luminile se sting. Te-ai luat de o legendă a muzicii românești, un om care pentru asta stă în studiouri nopți întregi. Velea a muncit din greu ca să ajungă unde e. Tu nu ești decât un sclav, lasă-ne cu arfele. Cine pula mea te crezi? Cine pula mea ești tu? Să-ți iau Gucci tăi în pulă, numele și numărul. Ai milioane pe YouTube, dar în cap zero cultură, iar singurul tău talent e la amestecat de gumă. Marș, stranță, marș, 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 stranță, marș, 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 stranță, marș, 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 stranță, marș. Hai, abiță, spune-i tu la fratele, pe cine plătești, mă, coaie, să-ți facă rimele? Să îi spui din partea mea doar un lucru la băiat: nu ce ai prin buzunare te face să fii bogat. Vrei să te vedem artist, dar ce faci tu e gunoi. Noi nu vrem să fim ca tine, tu ai vrea să fii ca noi. Tu vrei bani, visezi la faimă, de când măta te-a căcat. Îți vei da tu singur seama mai târziu ce-ți spun de fapt. Ești prea mic ca să înțelegi vorbele mele, o arzi rău și pentru asta